Haideți să vorbim puțin despre scandalul magiunului de Topoloveni. Pentru mine e un caz foarte interesant. Deci, ce s-a întâmplat? Firma care produce magiunul de Topoloveni, care se numește Sonimpex Topoloveni, a fost delistată din Metro. Magiunul de Topoloveni, produsele firmei, au fost delistate din Metro, ceea ce a provocat o reacție publică a fondatoarei firmei, care acuză Metro că a delistat produsele sale, deși volumele erau în creștere și că practică un fel de politică împotriva produselor românești. Ministrul Agriculturii, care este un populist fără niciun fel de cunoștințe de economie, probabil este cel mai incompetent ministru pe care l-am avut agricultură de la ministrul Neanic încoace, a preluat tema și, bineînțeles, a spus că va lua măsuri, că va propune o ordonanță prin care retailerii nu vor mai putea să delisteze produse românești dacă produsele respective au cel mai mic preț. Chestiunea a fost preluată și de alți politicieni care au făcut din povestea asta un scandal și care amenință în mod serios să introducă o astfel de legislație care să protejeze produsele românești și să oblige retailerii să aibă o atitudine mai favorabilă față de acestea. Sigur că au fost analiști care au spus că în momentul în care luăm astfel de măsuri care să favorizeze produsele românești, intrăm în conflict cu legislația europeană și că ne vom trezi foarte repede cu o procedură de infringement, ceea ce este absolut credibil. Am vrut să înțeleg cum văd oamenii această chestiune și am propus un sondaj pe LinkedIn care sună așa. Am zis să zicem că ești un buyer la un mare retailer din România. Ai citit în presă despre scandalul provocat de acuzațiile formulate de Sonimpex Topoloveni SRL, producătorul magiunului de Topoloveni, la adresa Metro Cash and Carry pentru că a delistat magiunul de Topoloveni. Primești un e-mail de la Sonimpex Topoloveni prin care îți propune o întâlnire pentru a lista produsele firmei în lanțul de retail pentru care lucrezi. Ce faci? Variante. Ești interesat pentru că sunt produse bune. 65% dintre cei 43 care au răspuns au spus că da, sunt interesat pentru că sunt produse bune. Nu, pentru că nu vrei scandal, 9%. Da, dar cu condiții noi, 26%. Și haideți să ne uităm puțin la aceste răspunsuri. Cei care au răspuns că ar trebui să fie interesat pentru că sunt produse bune, au și partea lor de dreptate. Da, produsele firmei Sonimpex sunt produse bune. Cum se vede pe ecran, nu sunt produse ieftine, ceea ce este absolut normal, pentru că Sonimpex a făcut din magiunul de Topoloveni un brand și e normal ca investiția lor în marketing să vadă și în preț. Deci produsele lor sunt mai scumpe decât magiunul de Răureni sau mult mai scumpe decât acest magiun pe care l-am aici, pe care îl consum eu de la Arovit, care este tot fără zahăr. Deci, logica este, dacă sunt produse bune, ar trebui să fie interesat. Sunt produse care beneficiază de un brand name. Și da, logica e corectă, un buyer ar trebui să fie interesat de astfel de produse. Dar haideți să stăm puțin să ne gândim la următorul tip de răspunsuri. Nu pentru că nu vrei scandal. Dacă ești un buyer la un mare retailer, care e obiectivul tău? Să faci profit pentru firmă. În momentul în care tu iei un cumpărător care, odată delistat, deci s-ar putea să vrei să-l delistezi. De ce? Pentru că nu-ți convin volumele, de exemplu, sau nu-ți convine profitul pe care îl faci la produsul respectiv. În momentul în care nu poți să-l delistezi fără să strânești un scandal public cu implicații serioase asupra afacerii, te întrebi dacă chiar îți dorești un astfel de furnizor. Eu, dacă aș fi retailer, nu aș accepta o întâlnire. De ce? Pentru că în momentul în care iese un astfel de scandal, tu, ca buyer, trebuie să te duci la management și să spui: uite că tratamentul a fost corect, uite că decizia a fost corectă, da, uite ce a ieșit. Deci, oricum, nu are nimic bun ce să iasă pentru tine, ca buyer, din povestea asta. A treia opțiune este da, dar cu condiții noi. Ce înseamnă condiții noi? Da, te accept la întâlnire, te accept la listare, dar vom avea în contract condițiile în care te delistezi fără ca tu să-mi poți reproșa de ce te-am delistat. Da? Neîndeplinirea volumelor, neîndeplinirea adaosului comercial sunt motive suficiente. Le trec în contract
s-au întâmplat astea, voi avea contractul de partea mea. Înseamnă asta că nu voi mai fi supus la presiuni politice, că nu mai poate fondatoarea firmei să iasă în presă? Ba da, va putea să iasă în presă, dar cu pericolul că în momentul în care va fi dată în judecată va putea pierde procesul și probabil o sumă importantă de bani. Ce vreau să spun este că atunci când luăm astfel de măsuri, cum ar fi să ieșim în presă și să atacăm parteneri de afaceri, sunt consecințe. Trebuie să anticipăm care este rezultatul acțiunilor noastre. Trebuie să anticipăm ce înseamnă să apelăm la forța politicienilor. Trebuie să anticipăm rezultatele pe termen lung ale acțiunilor noastre. Prin urmare, nu sunt fanul acestei măsuri pe care a luat-o Soninvex. Cred că a greșit profund, cred că și-a dăunat afacerilor, cred că trebuia să rezolve chestiunea cu retailerii, cred că trebuie să dea atenție motivelor pe care le-au retailerii, pentru că retailerii nu sunt dușmanii Soninvex. Retailerii nu sunt dușmanii furnizorilor lor. Peste 80% din produsele pe care le vând în supermarketuri sunt de la furnizori locali. Chiar dacă sunt din import, firma importatoare este firma românească. Ei n-au interes să distrugă relația cu furnizorilor, pentru că și-ar distruge business-ul. Cred că aici e vorba de o introspecție a companiei pe care trebuie să-și o facă, o analiză pe care trebuie să-și o facă, să înțeleagă de ce mulți retaileri renunță la produsele sale. Ok, dacă aveți alte păreri, mi-ar face plăcere să le aud în comentarii, promit să răspund la toate comentariile. Asta a fost tot în legătură cu acest subiect. Dacă nu v-ați abonat la canalul meu până acum, vă invit să o faceți și să apăsați și pe butonul în formă de clopoțel ca să fiți avertizați când încarc un film nou. Toate cele bune, la revedere!